Stimați prieteni, bine v-am regăsit! Nu știu cum suportați arșița de afară, dar eu vă propun ca în minutele următoare să faceți o comparație cu arșița iubirii, să vedeți care arde mai tare. Este introducerea pe care am ales să o fac pentru a vă prezenta noul volum de poeme în proză al invitatei mele, volum lansat zilele trecute la Curtea de Argeș, volum care va fi lansat mâine la ora 2 după amiază la Centrul Cultural Pitești. Despre arșița iubirii și despre autoarea cărții, Daniela Voiculescu, va fi vorba în emisiunea de astăzi. Bine ai venit, Daniela, mă bucur că ne revedem. Te răpune arșița sau dimpotrivă? Ești deasupra ei, ești dincolo de ea, tu ești biruitorul. Exact, da, sunt dincolo, am reușit, dar se trece foarte greu, pentru că la un moment dat în viața noastră, ca fiecare om are vârstele lui spirituale, ajungem să trecem și prin deșert. Și uite că am ajuns de ani buni să stau în deșert și chiar vedeam o postare pe Facebook din 2013 unde mă întrebam, chiar o să mor în deșert? Uite că nu am murit și am scris și cartea. Și încă ți-e foarte bine. Am reușit să trec. Deci, în momentul în care îți dai seama că deșertul acela poate să fie altceva, dar deșertul acela este, ca să poți să scapi de acolo, este doar partea aceea foarte înaltă, este credința. Da. Ea te detașează de tot ce este aici. E cel mai bun lucru care te scapă din orice lucru. Arșița iubirii este cartea cu numărul 25. Tu ești renumită în Pitești, cred că și în țară, da? Pentru faptul că scrii și publici o carte, uneori două cărți, de-a lungul a 365 de zile, sau da? Trei. Anul și cartea, da. sau 3 cărți într-un an. Da. Unii ar spune că e vorba despre o scriere compulsivă. Eu nu cred asta. Cred că tot ceea ce faci tu în registrul despre care vorbim are legătură cu acele vârste spirituale despre care ai pomenit mai devreme. Da, și întotdeauna am vrut să fiu și mai concentrată. Asta s-a întâmplat, iar în Arșița iubirii, fiind foarte multe poeme în proză, este foarte greu, pentru că trebuie să atingi și filozofie, trebuie să atingi foarte multe lucruri, trebuie să atingi și inima cititorului și uneori să-l mai facă și râdă. Da. Da. Mă întorc acum către cameră și îi avertizez pe cititori, pe cei care cu siguranță vor voi să te citească, despre faptul că Arșița iubirii este o carte densă, doamnelor și domnilor, o carte curajoasă, da, foarte corect, da. O carte care presară lumini spirituale, întotdeauna de fapt Daniela face acest lucru, și o carte în același timp care deschide căi de dezvoltare personală. Reușești cumva să introduci toate ingredientele perioadei și să scrii o carte de poezie care corespunde așteptărilor timpului. Ți-ai propus lucrul acesta? Îl faci în mod conștient? Absolut. La un moment dat am avut un vis foarte frumos. Eu întotdeauna sunt cu visele, nu pot trăi fără vise. Da. Poate trăi cineva fără vise? Cred că da. Mai și fără vise și fără visuri? Nu? Da. Așa. Și am visat că beam dintr-o cană pe care era un derviș rotitor. Da. Și cineva mi-a spus că ai băut din cana cu sufii și cana, de fapt, a înțelepciunii. De fapt, exact cum am spus, cu treptele acelea spirituale. Eu cred că acum, de fapt, eu acum lucrez la cartea de poeme. Așa. Deci am făcut alt salt. Da, da. Și registrul acum va fi numai poezie și cartea se va numi Emovere. Da. Și este cartea cu numărul, că nu cred că e 26. Acum să vedem 30, cred. Care va veni. Da, că mai deja lucrezi în paralel, nu? Nu, sunt câteva cărți la sertar pe care sper să le bag anul ăsta și iarăși vor veni vreo 2-3 și asta este în lucru, care e aproape pe terminate. Cărțile care stau în sertar, în clipa în care deschizi sertarul pentru a le trimite către editură, te trag de mânecă, îți șoptesc, te strigă, Daniela, reia niște pagini, reia niște de reluat versuri. Nu, ele așteaptă. Ele așteaptă în momentul și în care... le trimiți la tipar așa cum le-ai scris la momentul la care da, s-a absolut. sfârșit Nimic nu se mai... relația magică de iubire. Da, da.
Doar atât, corectura, eventual dacă e să fie Sigur, ceva, da. că îți mai scapă câte o literă, dar în rest nu, rămân așa cum sunt. Da. Arșița iubirii stă, așa cum spuneam, sub semnul spiritualității, care este însă sentimentul dominant în carte. Sub ce aură te-ai aflat tu în clipa în care ai scris-o? Sigur, aura ta, care este în expansiune. Dincolo de asta, însă, cărțile, chiar dacă sunt rodul creației noastre, își poartă propria aură. Da, este foarte greu, exact cum ai spus tu, foarte densă, m-a consumat foarte mult, dar după fiecare poem era acea bucurie, acea realizare, erau rotunde, erau ca niște sfere și le puteam da drumul în lume. E și cu cartea asta ceva. Te rog, povestea acestei cărți. Da, eu am vrut să o editez în noiembrie ca să se ducă la Bookfest. N-a fost să fie, am continuat, am zis prindem Bookfest de acum, din mai. N-a fost să fie, pentru că am ținut foarte mult la copertă. Coperta, editura... Cartea a apărut într-un format de tip almanah. Da, cum a spus editorul meu, că da. a fost acum la Curtea de Argeș, domnul Ioan Barbu, a spus pentru că Daniela este atipică, trebuia de data asta un format atipic. Să fie altceva. Și editura mi-a făcut, am zis prima dată în viața mea, să las editura să vedem ce copertă face. O copertă foarte frumoasă, cu spicete greu, cu maci, era un vis. Dar am zis, Doamne, eu am fost în deșert. În deșert eu n-am întâlnit așa ceva. Poate... Și am spus, nu, va trebui să fie ceva exact, și am vrut să fie Petra, a opta minune a lumii, da? Și aici o femeie care să fie nici fericită, nici tristă, exact așa cum sunt eu. Da. Da. Care să se muleze cumva pe condiția umană. Da, pe ceea ce sunt eu în momentul de față. Are așa un dor. Da. Are o magie, da. Este în altă parte, în altă dimensiune, chiar dacă ea este aici. Deja asta am căutat foarte, foarte, foarte mult. Mi-a luat câteva nopți, asta e, să nu fie nici cu drept de autor ca să nu avem probleme. Și am zis că ea. Tu scrii de obicei noaptea? Acum am dus spre dimineață. Deci noaptea, chiar ziua spre dimineață, mai dor, da, mai dor. Dacă... la 1. Da, dacă se eu poate. Spun din culise. Da. Am sunat-o să o invit la emisiune. Până pe la ora 12, Daniela doarme buștean. Absolut. Cu telefonul cu vise. Mic, pe silence, bineînțeles. Da. Deci, noaptea, practic, este perioada în care tu comunici cu spiritele. Și dimineața. Nu, și ziua, dar... Îngerii poeziei. Absolut. Noaptea este liniștea aceea de care eu am nevoie. Da, este mult mai... Este densă, are de fapt o densitate, că și Horia uneori deschide fereastra noaptea și spune, hai mamă să ascultăm noaptea. Da, foarte frumos. Este altceva. Și noi fiind la pădure acum cu aceste ploi, cum se scurge apa foarte frumos, deci susurul acela al apei. Ai impresia că ești la Herculane și curge cerna. Deci am și cadru, că sunt foarte aproape de pădure. Am și o panoramă extraordinar de mare. Și legătura cu natura, care e foarte importantă, da? Absolut, și m-am învățat foarte mult să ascult păsările și tot ceea ce... și toate semnele. Toate semnele. Pentru că întotdeauna natura vine cu câte un semn. Apropo de semne, trăim într-o lume care nu mai este percepută prin prisma semnului, deși semnul rămâne în structura ei. E percepută prin înțelesul gata formulat, gata amestecat, de mine, de tine, cine ne privește acum spune perfect, ele au dreptate. Dacă nu ne agrează, cei care nu ne agrează vor spune sunt niște mincinoase, nu credeți în ele, nimeni însă nu-și ia răgazul de a gândi liber, cu propria minte, de a gândi critic. De a vedea... Tu cum rezolvi problema asta? Eu numai așa o rezolv. Pentru că fiind astrolog, a semnului, fiind numerolog și fiind foarte mult pe semne, din orice, din vise, din natură,
și cele pe care le captez eu paranormale, să le Da. zicem, pentru că acelea sunt, fac parte din mine, am crescut cu ele, așa m-am născut, s-au amplificat și paleta este extrem de mare, deci Da. ajung să simt, Poți controla ce simți? da, foarte Pentru mult. că și mie trebuie să recunosc, mi se întâmplă să simt și să mă controleze în ultima instanță ce simt. Să nu pot eu să spun stop, aici nu-i vorba despre neliniștea mea, despre energia mea care încearcă să mă tulbure, e vorba despre energia celuilalt. Nu Acum pot să-ți mai fac divulg asta. ceva. Da. Întotdeauna când vin acele energii din afară și uneori nu sunt pozitive și sunt foarte puternic negative, există ceva care mă scapă, mă trage. Este vorba de îngerul păzitor, Da. care nu dă voie. Întotdeauna am văzut foarte mult ce este dincolo, le-am văzut intențiile, uneori s-a comprimat timpul încât am auzit pur și simplu ceea ce vorbesc, fiind la distanțe foarte mari. E un fel de gen de Ioana Dark. Da. Deci pot să și miros. Deci acum în ultima vreme am mirosit dulceața de trandafiri a unei prietene din București. Pe care ți-a și trimis-o, am înțeles, a doua zi, un borcanel. Da, și problema Prin este colet. că eram în Da, baie, sub mă formă de spălam pe colet, mâini da. și pur și simplu e ca și cum aș fi fost cu nasul acolo. Mirosea a miere fierbinte și a trandafiri de nisat, dar am zis că am pășit în rai. Da. Deci capacitățile astea sunt extrem de... și vin așa, din senin, adică nu e vorba de cazanul cu vrăj, cu transele acelea sau cu băuturile acelea, cu licorile. Nu, este pur și simplu... eu mi-am dezvoltat și mi-am acceptat trăirile acestea. La început, bineînțeles că a fost o frică extraordinar de mare, dar mi-a plăcut să simt, să percep, să văd și să iau să mă joc apoi cu aceste semne. Și să le aduci Și în carte, în poeme, da, da. și în viața mea și eu zic că este extraordinar. Cine nu se teme de această lume, pierde magia, pentru că numai acolo este... Nu știu dacă pot să-i spun magie, că nu ne apucăm să spunem formule. Sigur că da. Noi gândim, sau majoritatea gândește peorativ Cred despre că magie. este partea de clarvedere, Da. care este accesibilă în momentul în care ai o credință foarte înaltă. Iar eu am avut-o foarte de tânără, de asta am fost și foarte încercată, pentru că, într-adevăr, cei care cred trebuie să treacă niște teste. Probe, sigur trebuie că da. să... Dar, exact cum ți-am spus, un înger păzitor sau mai mulți, nu se știe cine, Da. sunt acolo care mă avertizează. Da. Am observat și am făcut remarca asta de fiecare dată, tu îți datezi poemele, inclusiv ora o treci aici frumos pe pagină. Din De toate ce? cărțile, că acum am vorbit de cărți, la Zatar, când am lucrat, la primul poem, bineînțeles foarte obosită fiind noaptea, mi-a căzut pixul jos, am datat totul și a doua zi să mă uit, să verific, este corect, este... Da, era totul corect, dar data era altă dată. Era data de 12 decembrie. Și am zis, Doamne, dar de ce? Dar de ce? Și de Și ce a cartea fost nu așa? a vrut să iasă, visul a fost să nu scriu această carte, am trecut peste vis, am scris-o, dar a rămas în sertar. Deci undeva spiritul cărții este acolo. În momentul când va vrea să iasă la suprafață, va ieși. Dar data aceea, poate chiar aceea este data de lansare a cărții sau de editare, când va intra la tipar. Este ceva undeva. Deci mi s-a întâmplat și lucrul ăsta cu data. Dar datele îmi plac foarte mult pentru că numerologic uneori mai sunt niște coduri, mai sunt niște mesaje, vin chiar de acolo. Fiind numerolog, ți intră în sânge. Și când te cântărești, este un număr, spune. Și stabilești de multe ori o relație între rezultatul numerologic, da, care ține de numerologie, și, eu știu, emanația, suflul poemului? Bineînțeles, pentru că totul este încifrat, totul vine cu un mesaj. Numai noi nu putem nu vrem
să intrăm pe calea descifrării, pentru Da. că viața vine să fie descifrată. Da? Din parfumul persoanei, din tot ce este cu persoana respectivă. Că asta am ajuns să simt și parfumul de la mii de kilometri. Cea mai mare distanță a fost 13.000 de kilometri. Parfumul pe care îl folosește persoana sau parfumul ființei, parfumul Nu. pielii, al cărnii? Parfumul pe care îl folosește. Dar este bine că ai spus că la un moment dat am cunoscut o persoană pe Facebook și până la întâlnirea fizică îmi venea tot timpul mirosul persoanei. În momentul în care m-am întâlnit cu persoana, a fost față în față să vedem ce am simțit eu și mirosul persoanei. Și a fost identic. Da. Era ceva de ars, ca și cum arde un santal, deci ca o ceremonie. Și tot timpul a persistat acel miros și după aia am spus, până la proba contrarie. Deci se poate și parfumul celălalt și Dar și- parfumul. da. Da, pentru că în momentul în care intri pe zonele acestea, ai capacitate Încep să nuanțezi. Da, să distingi și Da. să-ți dai seama. Aș vrea să citim câteva Da. poeme. Citesc eu două, citești tu două. Da. Am ales ceva mai scurt ca să avem timp să și stăm de vorbă, să Da. spunem și povestea ta, povestea cărților tale. Namaste India. Acum, din câte m-am documentat eu, Namaste este un salut care se folosește în zona budistă, șintoistă, da, tibetană în Este general. țara care... Și care în traducere liberă înseamnă divinul din mine salută și onorează divinul din tine, divinul din dumneavoastră, stimați telespectatori. Namaste India, așadar. Mi-e sete de adânc să beau din vena îngerului de lapis lazuli, să mă răcoresc cu stele și artificii din flori de nu mă uita. Mi-e dor să-mi îmbrac destinul în mătase albastră, iar eu să fiu drumul spre India, ochiul de păun dintr-un ritual diafan, unde dulcele se răsfață cu topaz și chihlimbar. Să-mi port dorințele prin portalul de cobalt pasional și să aflu visul beduinului albastru. Să fiu apă și să miros a nectar de coral, să fiu perlă și să mă pierd printre valurile unei iluzii târzii, cu libelule de santal. Să mă topesc în lacrimă, în dor și în iluminare. Turcoaz să mă aflu lângă tălpile tale, iubitule. Să-ți fiu val de fericire și să-ți fie sete și să-ți fie poftă și să-ți fie viață. Să uiți ce trebuie să uiți și să-ți amintești doar de mine. Amor pur. 11 iulie 2018, ora 19 și 5 minute. Și ca să nu se încurce trăirile. Și ca să nu se încurce trăirile, da. Te rog. Bun. Este rândul tău. Este rândul meu. Da. Rodia e sânul ei, flori de tei prin ochii ei, flori de suflet arămii, dintr-un dor istovitor, dintr-o gară cu iertări. Cine ieri și cine-i mâine, cine vine să o guste, iedera îi șoptește blând despre magicul piper. Condimente, condimente, printre perle și paiete, condimente și un oftat după roșu împărat. Rodia se îndrăgostește, Rodia frumos iubește, Rodia e sânul ei, sângele de sânziană, lacrima de almandin. Ea e toamnă și destin, ultimul pahar cu vin, depărtare și mister, clipa ce se face cer, flori de tei, îngerașii cu cercei, d'albe stele, logostele pentru dorurile ei. Arșița Violeta inimii, stimați prieteni. Vine o zi când simți timpul altfel de adevărat, Daniela. Și vine și timpul când îți simți inima că bate altfel. Din toate ghearele care ți-au ascuțit strigătele, a mai rămas doar una. O gheară mai atentă decât orice ochi de lup. A mai rămas un strigăt care are puterea să așeze tăcerea. Este la fel ca și cum ai privi în oglinda ta, unde știi că a privit și moartea. Și taci. Și triunghiurile te amețesc. Octogon spiralat în propriul portal, în propriul delir, doar toamna, ca un greiere de jad violet, vorbește despre foșnet.
foșnetul magic al plecării spre rai și cornul de lună alunecă tot mai încet, parcă ar spune, mai stai. Atât de frumoasă e poezia. 16 august 2018, ora 12 noaptea și 24 de minute. Da. Deci hai să ne ducem și la una chiar la prânz, Da. pe 5 iunie 2018, 12:52, și se intitulează Dulcele cât este de amar. Deci este o întrebare. Nici fericire, nici tristețe, doar o fâșie de abstinență care te înghite încet și frumos, amintindu-ți de cumințenia caldă a lumii. De unde vii? Ați folosit rozul, domnule Zugrav. Trăiești cu ce ai. Scoicile stau pe malul mării și așteaptă să picure în ele boabe de rouă. Dar nu picură numai ploaie, ca și fulgere. Ele se înfășoară în jurul ochiului scoicii și ochiul se transformă în perlă. Am o perlă albă în pântec. Ea s-a născut din fascinanta iubire a unui yoghin de ametist. Cei ce nu cred în magie nu o vor vedea niciodată. Zgomot alb, flaut șaman, dorința de a scăpa din strânsoarea timpului, din cascada efemerului. Solomon, regele regilor, înțeleptul suveran al vechiului Israel, căruia flotele sale îi aduceau cantități uriașe de pietre prețioase, a strâns, în onoarea soției sale preferate, Balchis, cele mai frumoase nestemate și perle. La acea vreme, fruntea celui mai înțelept rege și a reginei lui din Saba erau împodobite cu perle de o frumusețe inestimabilă. Poți să iei o perlă, să o faci bucăți, dar niciodată nu vei distruge strălucirea perlei. Fiecare bucățică de perlă este o perlă în sine. Nu poți omorî perla, ea rămâne perlă, nici simplă, nici complicată, doar o fâșie din șoapta viselor, care te înghite încet și frumos, amintindu-ți de floarea darurilor. Rumi a găsit trandafirul în deșert, trandafirul era Dumnezeu. Foarte frumos. Am spus mai devreme că această carte a ta și celelalte, dar acum este momentul acestei cărți, momentul ei de glorie, da? Este o carte curajoasă. Întrebarea care îmi stă pe buze și pe care sunt sigură că tu ai anticipat-o. Cât de ușor sau cât de greu îți este să trăiești într-o lume care încă nu recunoaște adevărurile spirituale, care crede orbește în ceea ce îi se spune, care se comportă a idoma unei turme, probabil că ești pusă la colț de cele mai multe ori, că ești taxată în fel și chip. Ce simți? Cum reacționezi? Lumea aceasta s-a împărțit, de fapt, în două lumi. În lumea care nu mă crede și în lumea care mă crede. Lumea care mă crede intră pe frecvența mea, pot să o și ajut, să o vindec prin energia pe care o am. Cealaltă lume face ce face și iese din zona mea, uneori chiar mă atacă energetic și atunci închid energia. Închizând canalele acelea de comunicare și tot, nu mai intră nici ceea ce vor ei să intre la mine. Pentru că mă retrag pe zona de credință și chiar dacă pic uneori... Da, înțeleg. Ți da, se întâmplă și ție să cad, te energetic, prăbușești. absolut. Vin cristalele, vin lucrurile acestea frumoase, trandafirii, tămâia, smirna, toate plantele Pădurea acestea. trivale. Uite că pădurea trivale n-am prea mai ajuns. N-ai Plouă mai ajuns? foarte mult. Știam că te duci, că te duceai înainte de dar să la te clima Da, aceasta da, care da. pe arșița asta până la urmă de fapt este și un fluviu din acesta așa, este foarte greu să intri și nici timpul nu prea mai îmi permite. Deci, Da. Apropo, ce relație ai tu cu timpul? Eu am o relație, eu știu, eu sunt vânatul, mă simt vânat. în ultima vreme am Timpul făcut e altceva, vânătorul, da? încep să-l dresez. Și încep să mă dresez și pe mine. Da. Exact cum ai spus tu, cu dormitul, Da? dacă vrei poți. Știu că
Trebuie doar să intri pe frecvența aceea de liniște. Totul să-l faci chiar dacă poți să fie cu încetinitorul, dar în momentul în care ești pe frecvența aceea, lași timpul în urmă. Și așa ajung acum să văd zorii, răsăritul Da. și Și să ai în continuare energie să faci față eventual da. și în timpul Energia, zilei, de dacă fapt, ești de unde solicitată. vine? Energia vine din liniștea aceea interioară. Da. Mulți caută liniștea, dresând și ei anumite lucruri prin sedative, și le-am spus oamenilor, vă duceți pe o pantă de unde puteți să nu vă mai întoarceți. Da. Ei azi, ei mâine, ei poi mâine, nu-ți dresezi nici sentimentele, nici gândurile, nici astea și atunci unde vei ajunge? De aici și toate bolile. De asta ți-am spus că pot să vinde, pentru că intră pe frecvența mea unde este calm, liniște și foarte multă iubire. Și asta este, adică trebuie să încerci tu să fii cel care ești la cârmă. Da? Da. Chiar dacă se termină. Dar măcar atunci când se termină, să fii calm, liniștit și fericit. Ce sfaturi le dai celor tineri? Știu că vin către tine și persoane, ființe umane, sunt care foarte au atrase, 20 până către 30 de ani, chiar mai vârste micuțe, la care, eu știu, competiția este Zeus. Da. Oameni care trăiesc într-o societate competitivă, care le cere să-și vândă mama, și să-și vândă tatăl. Da, partea materială. Și tu vii și le spui, dragii mei, retrageți-vă în meditație, în contemplație, ieșiți de pe frecvența luptei, te ascultă? Da, cel mai bun și încerc pe ei, dar pe toți în general, să le spun. În momentul în care te gândești la moarte, asta ar trebui pentru fiecare. Eu moartea am trăit-o atunci când a fost o moarte clinică. Știu. Bun. Dar și eu ca om pot să dar mă întorc. Problema este să ții minte că te duci dincolo. Poți să pleci oricând. Firul este foarte subțire. Mai ales când am făcut niște ieșiri din corp. Am văzut cu ochii liberi cum persoanele rămân și eu, corpul celălalt din mine. Da, corpul de lumină. Da, pleacă cu viteza luminii unde este căsuța lui. Bun. Și atunci le-am spus, gândiți-vă, în momentul în care plecați, atunci trebuie să te ia niște păreri de rău, trebuie să-ți dai seama că puteai să faci. În momentul ăla ar trebui să-ți dai seama că mai ai încă timp, încă n-ai murit. Mai ai timp să schimbi. Și atunci ei trebuie să se gândească ce schimb, ce trebuie să schimb, dar ei nu vor să schimbe. Ei, dacă eu mai vin și le mai spun și viitorul, vor să trăiască viitorul acum. Ai voie să le spui viitorul sau cât din viitor îți este permis să spui? Și cu ce consecințe pentru tine dacă spui mai mult decât îți este permis? Să știi că am tot spus și cred că nu o să mai spun. Nu cumva îi sperii prea puternic? Nu, uneori este bine, pentru că mulți s-au salvat. Deci o persoană a fost bolnavă și de cancer, am văzut că se face bine și am susținut partenerul acestei persoane pe acest drum. Uneori, vezi, e bine să faci bine, dar până la urmă persoanele acelea uită binele pe care l-ai făcut. Și intră exact în lumea aceasta. Coboară vibrația. Da, coboară și rămân să se... Da, și atunci ei pierd. Pentru că... Și s-a întâmplat să te și înșeli în aceste premoniții? Nu, niciodată. Dar mi-am călcat pe inimă și am mers să încerc, să fac, dar nu. Ceea ce este instinct, ce vine prima oară de la mine, niciodată nu m-a înșelat. Da. De asta acum când am ajutat persoana aceasta cu expoziția, fetița aceasta, eu mi-am călcat pe inimă. Pentru că atât de categoric mi s-a spus din inimă, nu ajuta, nu ajuta, nu ajuta. Odată, mai m-am concentrat odată, încă așa, și a treia oră la fel. Bun, am ajutat, am mers mai departe. Până la urmă, nu poți, pentru că oamenii vor altceva de la tine. Eu nu mai pot să fiu om. Am înțeles. Eu sunt undeva mai sus. Și în momentul în care
nu mai vrei să fii pe o frecvență înaltă, te trage mai mult materialul sau te trage mai mult că vrei să devii ca mine. Ca mine n-ai cum să devii. Da. Peste noapte, nici atât. Da. Pentru că eu am crezut, în primul rând trebuie să crezi în tine, în primul rând trebuie să te rogi să ți se deschidă niște canale. Eu, ca Scorpion, mi-am dorit foarte mult să intru în planul nevăzut și mi s-a dat. Într-un moment am și spus, Doamne, mai am, că am cerut prea mult și nu pot să duc, că sunt om. Mi s-a mai luat, dar până la urmă, tot la cantitatea aceea uriașă de informație care o primesc. Dar ți-am spus, încerc să dresez totul și încerc să fiu și om, să trec prin stările acelea, că dacă n-aș fi om și n-aș trece prin stările acelea, nu aș putea să scriu. Este exact cum a spus Dorel Vișan odată, că numai inițiații pot să intre și în mlaștină și să iasă. Ceilalți nu au capacitatea, pentru că nu știu cum să se muleze pe dimensiunea nevăzută. Și atunci pentru ei este într-adevăr greu, eu îi înțeleg, dar nici eu nu pot să cobor la ei. Și nici ei la mine, și de aici sunt diferențele. Cine rămâne pe o frecvență apropiată sau încearcă să urce, este perfect. Va rămâne și va avea și un viitor luminos, va trece, va evolua, pentru că altfel nu se poate. Aș vrea să mai citesc un poem eu. Te rog. Te rog să citești și tu un poem, să te pregătești. Da. Voi construi din nou, spune Daniela. Nu mai am nimic din ceea ce am crezut că am. O perdea de lumină, ca o vară târzie, mai adie între lumea mea și a ta. Noi am fost însetații, căutând doar apă și umbră, opium, dansând pe verigheta de onix, la fel ca delirul dintr-un blestem. Însetați răniți, secătuiți de visele unui ochi de topaz albastru. Din lacrimile noastre nu se pot desluși decât clepsidrele premature ale nebuniei din deșert. Apa din noi nu se mai poate bea. Nu se mai poate privi spre limpezire, șuieră despărțirea și destinul urlă. Vântul alungă și ultima rună. Suntem goi, mergând pe câte o jumătate de lună. O lumină de vară târzie mai adie între lumea mea și a ta. Cădea vor dinspre latura ta 1000 și 10.000 de-a dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia. Drum bun. 15 ianuarie 2019, ora 2:47 de minute. Și acum, 5 noiembrie 2018, ora 1:25 de minute. Se numește La fereastra fermecată. Este 5 noiembrie și a înflorit liliacul. Un violet dulce și sfios ne aduce aminte că putem să scriem într-o carte de vise. Începând să ne deschidem ca o floare de lotus, vom începe să vedem lumina în întuneric. Să iubești este atât de simplu, dar uneori iubim mai mult ultima petală, sfârșitul. Iubirea vine și pleacă, nu te poți opune, nici măcar celui care ia buretele și șterge puținul pe care i l-ai dăruit. Nu-i poți spune că greșește, poți doar să plângi și să pleci, cum pleacă fiecare pasăre călătoare, cât mai departe. Uneori nopțile vin pentru totdeauna, vin doar în sufletul tău. Îți iei inima în palme și te întorci spre vis la fereastra fermecată și îți spui încetișor, printre zăbrelele ultimei speranțe, că aștepți ca fereastra să se transforme în Evanghelie și îngerii poate vor prinde aburul propriei tale lumi. Noapte de noiembrie, legănată de o stea cu flori de liliac violet pe buze. Ce se aude? Omul aștepta un om și dacă nu i-a venit omul, a venit Dumnezeu. Frumos. Vă spuneam mai devreme că e o carte extrem de concentrată. Ea place, poemele tale plac încă de la prima lor lectură. Cele mai micuțe. Exact, am ales ceea ce se putea recita, citi de fapt la televizor. Da. E nevoie însă de o lectură de a doua, de a treia lectură, de a patra lectură, ca să rămână în tine amprenta despre care pomenea mai devreme Daniela. Da. Te-am întrebat acum câteva minute ce le spui tinerilor care vin să-ți ceară sfatul, pentru că ei trăiesc săraci într-o lume în care vor să se simtă bine, vor să-și împlinească
tinerețea lor vor să-și afle împlinirea Că nu și se vor poate să-și afle altfel. și misiunea pe de altă Da, parte. da. Ce le spui acum celor care, trecuți de o anumită vârstă, știu, la modul conștient, știu că va veni și ceasul marii treceri. Eu am constatat, te întreb asta pentru că eu am observat că există extrem de multă frică Da, printre părinții și bunicii noștri, da, care teoretic ar trebui să fie mai înțelepți în relație cu moartea. exact. Și nu da, sunt. Da, da. Ce le spui? Uh, Oameni buni care vă temeți de moarte. Ce Care trebuie vă să temeți știți de despre moarte? pragul acesta? că nu muriți. Asta este. În primul rând, ei nu mor. Da, dar dacă ei cred că mor, chiar și cei care merg frecvent la biserică, Problema este că eu am fost dincolo și m-am întors. Da. Deci pot să fiu un exemplu. da, Le spun și cum a fost acolo, ei se mai schimbă. Dar, vezi, totuși, nu-și termină acele probleme. Nu vor să intre pe pragul acela de calmitate. Pentru că nu este mare aceea teamă și frică. bine, un zvâc acolo. fricos este în clipa în care se petrece. Da, în care treci pragul. se petrece, Dar dar ideea este, și eu am încercat și eu cred că, la fel ca tine, că nu se termină aici totul. Aici este o buclă temporală. Da? O secvență existențială, o formulă Da. existențială. Cred că suntem energie, adică spirit. Și că atunci când plecăm, ieșim din acest recipient, care e trupul nostru, Da. și ne vărsăm, cum se varsă izvorul, Exact. într-un alt vas. Bine, dar noi suntem obișnuiți să... Da, zona de noastră formă. de confort intelectual, dar are legătură strânsă cu forma. Da, forma. Că acum mă pierd eu pe mine, eu Nu. cea cu pielea măslinie, cu ochii Nu, mititei. exact acolo, Da. în aceeași dimensiune, ești la fel. Forma este aceeași. Numai că ești energie. Aceea e esența. Oamenii nu știu dacă cât sunt deschiși către genul și- acesta de cunoaștere. De asta, vezi, în multe probleme, le-am spus că vin celelalte spirite ca să poată Da. să-i anunțe. Da? Deci, ei este o legătură, ar trebui să fie o legătură strânsă între spiritul de acolo, că el aude, vede, simte și uneori vin prin alți oameni ca să ne ajute. Da. Astea sunt semnele fizice, să spunem. Da. Dar noi nu pricepem că chiar și aici, în acest studio, în clipa asta, entități se mișcă printre noi libere. Eu le-am perceput la Tu, bibliotecă, la voi. Da. La etajul 2, acolo, când am intrat, am simțit că se ne pustesc pe mine. Deci, Acum îmi explic eu de ce plec obosită. da, deci ai foarte multe entități acolo. Da, eu da. am putut dar am zis, mai stați, Da. mai ho, că mă sufocați. Da, și eu acum îmi dau seama de locurile cu o Da. anumită încărcătură și Dar gândește-te în primul rând cărțile, Da. că acolo sunt spirite. Deci fiecare carte are un spirit. foarte bine, mai spune o dată. Da. Și deci Da. eu când am fost în bibliotecă, dar numai la etajul 2 acolo mi s-a întâmplat această senzație. Deci când am intrat pentru prima oară, pentru prima oară, da. am simțit din rafturi, din toate personajele acelea cum se ne postesc pe mine. Nu ca să-mi facă un rău, poate și de curiozitate. Da, ele își cereau dreptul la validare, să le Dar spunem așa, eu dar le-am în lumea simțit. aceasta. Da, eu le-am simțit. Și exact i-am spus doamnei Picui Luminița, stați o secundă să-mi revin. Da. Da, pentru că trebuie Să te recalibrezi. Da, Da. să stai în lumea în care ești. Ne-am apropiat de capătul dialogului nostru. Spuneam că mâine este lansarea acestei cărți, Arșița iubirii, o mai arăt o dată, da? La Centrul Cultural Pitești. Foarte scurt, într-un minut și 30 de secunde, cum ți-ai gândit lansarea? Dacă ți-ai gândit-o. Sunt niște surprize, da, într-adevăr. Sau așteptăm de undeva din alte lumi să vină ghidajul. Da, întotdeauna va Da. veni din altă Da. lume ceva acolo, că nu poate să fie totul calculat absolut, dar am o surpriză că vom avea un film. Oh, Pentru- nu spunem despre ce este vorba. Nu spune că nu nici știu cine nici îl eu. face, nici tu nu știi, nu? Nu, dar știu că va fi. Da. Și vom citi, se va citi multă Se va poezie, citi da? foarte mult și vom avea Eventual pe vom doamna discuta. Lidia Nica, Da, artist invitat plastic, special, da, Iarăși care... o doamnă cu o vitalitate, cu o energie Exact, care, deci spiritul ăsta da, l-am simțit care spulberă extraordinar răul. de bine. Da, așa Da, este. este foarte puternică față Foarte de mine. puternică, da. Deci eu sunt foarte firavă în lumea aceea de sus, Mhm. dar acolo mă ține doza de credință.
Da, dar așa sunt foarte fragilă, pe când însă este un spirit foarte puternic. da, da. Foarte Și puternic. se simte. Se simte, da, Da. da. Eu îți mulțumesc frumos, Daniela. Și eu. Sper să ne revedem curând. Oricum, mâine vom fi împreună la Absolut. evenimentul lansării de carte. Doamnelor și domnilor, rețineți Daniela Voiculescu și noul său volum de poeme în proză, Arșița iubirii. Lansarea, cum vă spuneam, mâine la ora 14, ora 2, post-meridian, la Centrul Cultural Pitești, în sala Ars Nova. Rămâneți cu bine!